Bună ziua, dragii mei, și bine v-am regăsit în grădina Magdalenei. Suntem în data de 17 martie și ne aflăm în al doilea solar pe care în sfârșit am reușit să-l umplem cu răsaduri picate, așa precum le puteți vedea. Până la această oră, aproximativ 75% din producția estimată de răsaduri este pe comenzi. Noi preluăm în continuare comenzi la răsaduri și vă aștept cu drag să faceți acest lucru pentru a asigura în grădinile dumneavoastră o producție de legume ridicată, gustoasă și de calitate, astfel încât dumneavoastră să nu mai fiți nevoite să mergeți în piață să vă cumpărați cele necesare pentru toamnă. Noi le lăsăm să se dezvolte în ritmul lor natural și normal, nu le forțăm cu absolut nimic. Suntem pregătiți pentru eventualitatea în care vor apărea nopți mai reci și geroase cu tunul de căldură pe care îl puteți vedea în spatele meu. În ultimele zile am avut parte de multe ploi și zile noroase, ceea ce nu le-a oferit o lumină corespunzătoare răsadurilor și pe aici colo mai puteți vedea câte o tentă mai gălbuie la frunze. Dar în momentul în care lumina va fi suficient de puternică, adică razele de soare vor apărea, ele își vor reveni la culoare. Nu sunt afectate cu absolut nimic. Pentru umiditatea ridicată din aer în zilele ploioase, noi suntem pregătiți cu ventilatoare pe care le pornim astfel încât să asigurăm un aer și o umiditate corespunzătoare răsadurilor. Mulți dintre clienții care m-au sunat pentru a-mi da comenzi m-au întrebat când vom începe livrarea răsadurilor pentru ca dânsii să poată planta în grădină. Sfatul și părerea mea este că ideal pentru plantat în grădină este spre sfârșitul lunii aprilie, începutul lunii mai. Nu este suficient să fie căldură și o temperatură bună în aer. Și pământul trebuie să aibă undeva la minim 8-10 grade. În sol mă refer temperatură. Nu are rost să ne grăbim și să grăbim lucrurile, totul depinde de vremea de afară, în primul rând. Iar pentru clienții cu solar care m-au întrebat, pe la mijlocul lunii aprilie, aș spune eu, și aici depinde foarte mult de vreme, pentru că dacă nu aveți solar încălzit, astfel încât să asigurați plantelor noaptea un minim 7-8 grade, așa cum le ținem noi aici, nu are sens să plantați mai devreme. Deci mă refer strict la clienții care nu au solarii încălzite. În rest, totul este perfect. Magdalena continuă repicarea, mai am încă mult de muncă cu ele, dar o fac cu mare drag și cu mare plăcere. Aici avem ceva răsaduri repicate de aproximativ 3 săptămâni. Aș vrea să iau un pic un ardei să vedem cam cum se dezvoltă rădăcina la această oră. Uitați, ea începe să-și formeze rădăcina. Acest cup va fi plin de firicelele acestea albe, adică de rădăcină, ceea ce este un lucru foarte, foarte bun. Așa cum v-am spus, nu le grăbim, nu le forțăm, se dezvoltă în habitatul lor normal. Ele vor fi pregătite pentru grădinile dumneavoastră și pentru temperaturi scăzute, dar nu temperaturi de minus grade, bineînțeles. Vor fi călite pentru soare, pentru zile noroase, ploioase și temperaturi mai scăzute. Cam lucrurile acestea am vrut eu să vi le spun astăzi. Vă aștept în continuare la grădina Magdalenei cu comenzi pentru răsaduri, pentru toți cei care doriți o producție bună și de calitate în grădinile dumneavoastră. Vă mulțumesc încă o dată că m-ați urmărit și nu pot decât să vă doresc o duminică frumoasă.